Tezaurul și moștenirea culturală dacică este impresionantă, o fereastră spre o civilizație străveche cu artefacte excepționale. Pentru noi acestea au o semnificație profundă, însă pentru hoți sunt doar simple oportunități de îmbogățire. Vom analiza acest jaf al artefactelor dacice după 20 de zile pentru a înțelege cum a fost posibil și vom reconstitui prin animații 3D pas cu pas evenimentele, pe baza informațiilor din anchetă și presă, pentru a înțelege strategia hoților. Coiful de la Coțofenești care a fost furat este unul dintre cele mai valoroase artefacte ale civilizației geto-dacice, datând din secolul al IV-lea înainte de Hristos și descoperit în 1929. Acest coif din aur masiv, decorat cu motive zoomorfe și antropomorfe, avea un rol ceremonial, simbolizând statutul și puterea aristocrației geto-dace. Brățările dacice din aur, descoperite la Sarmizegetusa Regia, datează din perioada regilor daci și sunt adevărate capodopere ale artei prelucrării metalelor. Aceste bijuterii erau cel mai probabil simboluri ale puterii, iar tehnica avansată folosită la realizarea lor demonstrează măestria meșteșugarilor daci. Aceste obiecte de tezaur erau expuse la prestigiosul muzeu Drents din Assen, Olanda, în cadrul expoziției internaționale Dacia, Regatul Aurului și Argintului, deschisă publicului din iulie 2024. Evenimentul se apropia de finale, expoziția urmând să se încheie chiar în săptămâna în care a avut loc jaful. Dorim ca Glow să fie o sursă de informare continuă și gratuită. Pentru a face acest lucru avem nevoie de ajutorul tău. Abonează-te la canalul nostru, acest simplu gest ne va permite să investim în animații 3D captivante, realiste și videoclipuri de o calitate superioară. Îți mulțumim! Pe 25 ianuarie 2025, la ora 3:45 dimineața, 3 indivizi au pătruns în muzeul Renz folosind explozibili artizanal pentru a forța accesul. În doar câteva minute au furat coiful de la Coțofenești și 3 brățări dacice, reușind să dispară înainte ca poliția să ajungă la fața locului. Bine, dar cum s-a ajuns aici? Anchetatorii sunt convinși că jaful a fost premeditat și organizat cu câteva zile înainte. Pregătirile par să fi început între 22 și 23 ianuarie, când hoții au furat un Volkswagen Golf gri din Alkmaar, o mașină potrivită pentru astfel de misiune, care se poate deplasa rapid și trece neobservată. Pentru a-și ascunde urmele, au înlocuit plăcuțele de înmatriculare cu unele furate din Uitmarsund, lângă autostrada A7. Traseul mașinii a fost surprins prima dată pe 23 ianuarie la ora 4:20 în Groningen cu noile plăcuțe. După acest moment, între 23 și 25 ianuarie, vehiculul dispare din raza camerelor de supraveghere. Poliția suspectează că a fost ascuns în Groningen, nordul regiunii Drenthe sau Assen. În dimineața jafului la 3:45, Volkswagenul Golf a fost observat în apropierea muzeului, iar la orele 4, poliția a fost alertată despre un incendiu sub un viaduct. Câteva minute mai târziu, autoturismul a fost descoperit incendiat sub un pod de pe drumul N33, lângă Rold, aproape de Assen. Ancheta a dezvăluit imagini care surprind începutul incendiului și un alt vehicul oprit în apropiere. La 3:55, acesta a plecat în direcția sudică, spre Nordgedacht. Dimineața, personalul muzeului a descoperit lipsa artefactelor dacice și a alertat autoritățile olandeze, care au început imediat o anchetă. Anchetatorii au analizat mai multe trasee posibile, inclusiv o variantă care duce spre portul Rotterdam, unul dintre cele mai mari porturi maritime din lume. Să ne întoarcem înapoi o clipă și să ne focalizăm pe momentul când hoții dau spargerea. Detalii exacte despre explozibil nu au fost făcute publice, dar se crede că au folosit substanțe explozive de tip plastic sau praf negru. Un exemplu comun este C4, un exploziv puternic care conține aproximativ 91% ciclotrimetilен triintramină, restul fiind materiale plastifiante și lianți. Acest amestec îi oferă o consistență maleabilă, permițându-i să fie modelat și aplicat direct pe suprafața vizată, în acest caz ușa exterioară a muzeului. Pentru ca explozibilul C4 să detoneze, nu este suficient să fie aprins un foc, așa cum se întâmplă cu praful de pușcă. Acesta are nevoie de o undă de șoc puternic, adică o lovitură extrem de rapidă și intensă. Această undă este generată de un detonator, care funcționează ca un declanșator pentru reacția chimică. În procesul de detonare, acesta generează gaze fierbinți, monoxid și dioxid de carbon, azot, hidrogen și vapor de apă, cu viteze de expansiune extrem de mari, producând o explozie violentă și generând o temperatură de peste 4000 de grade Celsius, așa cum se poate observa și în imaginile surprinse de camerele de supraveghere. Unda de șoc generată de explozia C4 poate atinge 8000 de metri pe secundă, de peste 20 de ori mai rapid decât viteza sunetului, suficient pentru a pulveriza betonul, sparge sticla securizată și deforma structurile metalice. Ele sunt responsabile pentru forța distructivă care a rupt structura ușii muzeului. Explozivii plastici sunt folosiți în demolări controlate și operațiuni militare, deoarece permit o plasare precisă și un efect direcționat. În plus, C4 este foarte stabil, nu poate fi declanșat ușor prin impact sau foc și necesită un detonator special.
Această metodă sugerează că hoții aveau cunoștințe tehnice despre explozibili. Anchetatorii mai iau în calcul și posibilitatea utilizării unui amestec de praf negru sau praf de pușcă, un compus mai accesibil format din nitrat de potasiu 75%, carbon și sulf. Acest tip de explozibil este uneori preferat de infractori deoarece este mai ușor de transportat și poate fi obținut de pe piața neagră. Poliția analizează urmele rămase la locul exploziei pentru a stabili exact ce substanță a fost folosită. Anchetatorii au analizat imaginile de supraveghere care surprind hoții pătrunzând în muzeu și detonând explozibilul pentru a ajunge în sala Singelsal, dedicată expozițiilor temporare din Muzeul Trenz și care găzduia tezaurul dacic, conform site-ului oficial al muzeului. Singelsal face parte dintr-o anexă modernă a muzeului, construită în 2011, cu pereți subțiri și vulnerabilități de securitate evidente. Acest detaliu sugerează că hoții și-au planificat atacul în avans și cunoșteau structura clădirii. În apropierea ușii de acces, anchetatorii au descoperit un ciocan, ceea ce indică faptul că hoții l-ar fi folosit în timpul spargerii. Pentru a intra, suspecții au plasat explozibilul la una dintre intrările laterale, evitând accesul principal, care era mai bine securizat. Au ales un punct de intrare și ieșire rapid, deoarece aveau un timp limitat pentru a fugi. Sala Singelsal a fost construită folosind materiale moderne, beton armat, sticlă securizată și panouri metalice. În zona de acces, imaginea de supraveghere arată că ușa spartă era din sticlă securizată, montată pe o structură metalică. Acest detaliu explică de ce hoții au avut nevoie de explozibil pentru a o forța. Explozibilul a fost aplicat direct pe ușă, permițând hoților să pătrundă rapid în muzeu. Odată intrați, aceștia au acționat rapid și precis. În loc să piardă timp încercând să dezactiveze sistemele de securitate, au spart direct vitrinile folosind un baros, pe care autoritățile l-au descoperit abandonat în partea din spate a muzeului. În aproximativ 3 minute au furat coiful de aur de la Coțofenești și 3 brățări dacice din aur, apoi au părăsit rapid incinta muzeului, înainte ca forțele de ordine să ajungă la fața locului. Hoții s-au retras folosind Volkswagenul Golf furat, iar câteva minute mai târziu au incendiat mașina sub un pod lângă Rold, pentru a distruge eventualele probe. În apropiere, camerele de supraveghere au surprins un Ford Transit de culoare închisă, oprit strategic lângă zona incendiului. La 3:50 acest vehicul a plecat spre sud în direcția Nui Didact. Se crede că hoții și-au transferat captura în a doua mașină și au fugit. Acest detaliu sugerează cooperarea mai multor complici și o strategie bine pusă la punct, menită să elimine orice urmă care ar putea duce la identificarea lor. Pe 29 ianuarie, poliția olandeză a arestat 3 suspecți în orașul Herhugovard. În urma perchezițiilor, autoritățile au descoperit 2 ciocane mari și o rangă, despre care se crede că au fost folosite în timpul jafului. Identificarea suspecților a fost posibilă datorită indiciilor oferite de public și analizării imaginilor de supraveghere. Anchetatorii au făcut publice fotografii cu obiecte de îmbrăcăminte și o geantă găsită în apropierea muzeului. Aceste dovezi au jucat un rol esențial în prinderea hoților. În timpul interogatoriilor, suspecții au refuzat să coopereze și nu au oferit informații despre locația artefactelor furate. Ca răspuns, autoritățile au decis să facă publice imaginile și identitățile acestora, în speranța că vor obține noi piste. Pe 31 ianuarie, un judecător a decis prelungirea arestului preventiv cu încă 14 zile, în timp ce investigațiile continuă. Evenimente similare în istorie au mai avut loc. Furtul artefactelor dacice amintește de alte cazuri celebre din istorie, precum furtul bijuteriilor coroanei britanice din 1950, dispariția Giocondei în 1911 sau Marele Jaf de la Muzeul Isabella Stewart Gardner din 1990, unde 13 opere de artă au fost furate, fără a fi recuperate până astăzi. Aceste evenimente arată că astfel de jafuri sunt bine planificate și adesea hoții colaborează cu colecționari privați sau rețele internaționale de trafic de antichități. Furtul artefactelor dacice este o pierdere gravă pentru patrimoniul național românesc, dar și o oportunitate de a atrage atenția internațională asupra valorii acestora. Acest caz evidențiază vulnerabilitățile sistemelor de securitate din muzee și subliniază necesitatea unor măsuri mai stricte pentru protejarea patrimoniului cultural. Vom continua să urmărim situația îndeaproape și dacă va fi cazul, vom reveni cu noi știri și analize, mai ales pe partea științifică, așa cum ne place. Vă mulțumesc că ne urmăriți și vă invit să rămâneți alături de noi aici la Glows, unde ne propunem să vă oferim informații interesante și utile. Ne găsiți și pe site-ul nostru glows.ro, unde puteți citi acest articol și multe altele, atât despre știință cât și despre evenimente care se petrec zi de zi. La fel și pe rețelele noastre sociale, X, Facebook, Instagram și TikTok. Pe curând, ceau!